Un proiect susținut de Check Bank și Jidvei. Dragi prieteni, vom continua astăzi prezentarea partidelor politice care activau pe scena politică românească în anul Unirii. Și vom vorbi despre un partid care a jucat un rol crucial în anii Primului Război Mondial și mai apoi în elaborarea Constituției din anul 1923. Ați intuit probabil că vom vorbi despre Partidul Brătienilor, adică Partidul Liberal din România de acum un secol. Pentru a înțelege geneza partidelor politice românești, trebuie să spunem că în anul 1866, când domnitorul Carol I a venit în România, noi nu aveam ceea ce se cheamă partide politice în sensul modern al cuvântului. În schimb, fiecare familie mai importantă avea propria ei partidă, în care interesele se împleteau cu pasiunile. Dornic să modernizeze România, Carol I a încurajat un sistem cu două partide mari, între care domnitorul funcționa ca arbitru. Nucleele liberale au apărut în România după Revoluția de la 1848, iar apoi s-au coagulat treptat în anii 70 ai secolului al XIX-lea. După anul 1871, România a fost dominată de un guvern conservator, care a rezistat 5 ani, condus de Lascăr Catargiu. Și este interesant că tocmai conservatorii, prin existența lor, i-au determinat pe liberalii de toate nuanțele să se unească într-un singur partid, în luna mai a anului 1875. Printre liderii liberali de atunci se numărau Ion C. Brătianu, Mihail Cogălnicianu sau C. A. Rossetti. Este de reținut că până la Primul Război Mondial, liberalii erau considerați un partid de stânga, pentru că la dreapta lor se aflau conservatorii, care îi reprezentau pe marii proprietari de pământ. De asemenea, trebuie spus că la sfârșitul secolului al XIX-lea, liberalii s-au opus încetățenirii evreilor în statul român, tocmai pentru că ei, liberalii, îi considerau pe evrei competitori în probleme economice și comerciale. În vara anului 1914, când Marele Război a izbucnit, la conducerea României se afla un guvern liberal, condus de Ionel Brătianu, fiul lui Ion C. Brătianu. Ionel Brătianu și marea majoritate a liberalilor au fost partizani declarați a intrării în război alături de Antantă pentru unirea Transilvaniei cu țara. Cu toate dramele prin care a trecut România în război, șansa liberalilor a fost ca Antanta și noi odată cu ea a câștigat războiul, iar din anul 1922 a urmat o solidă guvernare liberală de 4 ani sub conducerea aceluiași Ionel Brătianu. În perioada interbelică, liberalii foși de stânga au devenit un partid de centru-dreapta, pentru că la dreapta lor au dispărut conservatorii, iar la stânga a apărut în anul 1926 Partidul Național Țărănesc, condus de Iuliu Maniu și Ion Mihalache. La noi, viața politică în democrație a fost totdeauna plină de pasiune și plină de atacuri. La sfârșitul secolului al XIX-lea, liberalii erau țintele ziaristului Mihai Eminescu, iar la începutul secolului 20, unii dintre liderii liberali erau numiți șobolani de către opoziție. Pentru că erau dinamici, pragmatici și deseori fără mari scrupule, liberalii au avut mereu adversari pe măsură, de la Mihai Eminescu, amintit mai sus, până la socialiștii, țărăniștii sau legionarii din România interbelică. Dar cei care aveau să lovească profund Partidul Liberal au fost comuniștii staliniști după anul 1945. Iar morala episodului nostru este una simplă. Partidele politice sunt și ele imaginea societății în ansamblu, cu bunele și cu relele sale. Iar până la întâlnirea noastră viitoare, nu uitați că istoria este cea mai frumoasă poveste, iar unirea se construiește zi de zi.
Un proiect susținut de Czech Bank și Jidvei.